Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc și care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Atât vouă cât și dragilor mei abonați, un bun venit alături de mine la această lectură. Azi voi face o lectură atemporală. Ce înseamnă asta? Nu are o limită de timp. Este valabilă în momentul în care voi o veți urmări sau în momentul în care apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu trebuie să uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă decideți propriul viitor, voi luați hotărâri pentru viața voastră, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Sunt sigură că sunt alte persoane care au o anumită conexiune cu zodia voastră și cumva posibil să le fie de folos aceste mesaje. De asemenea, dacă nu rezonați cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul în zodia Gemeni, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este energia voastră, dragilor, în acest moment când urmăriți această lectură. Am o energie aici care vrea să iasă. Și avem... îi duceți dorul lui Sfântului Valentin. Iubirea este stranie. Dragilor, se pare că unii dintre voi aveți o creștere pe partea asta emoțională, pe partea asta sentimentală. Cumva, ori ați atras pe cineva, ori cineva va atrage pe voi și în felul ăsta cumva încep așa să renască în voi anumite emoții și anumite sentimente pe care e posibil chiar să le fi și uitat. Da? Apar niște sentimente ca de Sfântul Valentin, da? De ziua îndrăgostiților. Cineva aici se îndrăgostește. Încet, încet. Haideți să vedem. E cineva care v-a stârnit interesul pentru unii dintre voi. Avem transformare. Haideți să vedem pe partea asta profesională cum stăm, dragilor din Gemeni, în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Și haideți să vedem. Avem steaua, pajul de spade și regele de monede. Dragilor, pe parte profesională aș spune că e posibil o avansare. O avansare pentru cei care aveți deja un job, iar cei care sunteți în căutarea unui job, aș spune că veți obține unul destul de bun. Avem pajul de spade care vine cu... Nu știu, vă irită ceva. De ce? Pentru că, mai ales pentru cei care caută un job și poate care ați dat deja un interviu, vi se tot cer tot felul de documente și mai vină cu un CV și mai vină cu o diplomă și mai vină cu ceva. Lucrul ăsta vă cam irită un pic, dar trebuie să vă spun că nu este nimic personal. Pur și simplu, cumva așa sunt cerințele. Deci asta trebuie să vă spun lucrul ăsta. Da? Iar regele de monede îmi vorbește despre cineva care te poate ajuta. Da? Ori să obții acest job, posibil într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau să obții un anumit beneficiu de la locul de muncă actual. Da? Poate vrei, nu știu, ceva, un ajutor sau un împrumut sau o mărire de salariu sau o avansare sau loc că se ia. Deci ceva pentru care va trebui să depui niște documente și parcă ți se tot cer. Dar nu este nimic, cum să spun eu, personal, da? Pur și simplu, astea sunt cerințele, iar pentru asta te va ajuta cineva, posibil dintr-o zodie de pământ, nu e obligatoriu, așa cum le-am mai spus, Taur, Fecioară sau Capricorn, dar este cineva care are putere, care are autoritate și, un lucru foarte important, știe să ghideze. Știe să te ghideze
și să, nu știu, e o persoană destul de ambițioasă. Da? Dar în felul ăsta te ajută să ai o stabilitate la nivel profesional. Haideți să vedem pe partea materială, dragii mei din Gemeni, ce aduce următoarea perioadă. O stare de oboseală, v-ați luptat destul de mult în ultima perioadă să reușiți să țineți situația materială sub control. Nouăle de bâte vorbește despre, cum să spun eu, încercarea de a acoperi toate cheltuielile importante, da, pe care le aveai. Cumva mulți dintre voi poate chiar s-au chinuit să ajungă la sfârșitul lunii. Dar ce să vezi, avem o regină de monede. O regină de monede, căreia eu îi spun mama tuturor răniților. De ce? Pentru că este genul de persoană care ajută. Și de obicei în viața noastră de zi cu zi e reprezentată de către o mamă, o soacră, o soră mai mare, vreo bunică, în general de o parte feminină. Este genul de energie care ne vorbește foarte mult de a ajuta pe ceilalți, dar mare atenție, ajută foarte mult persoanele care țin de familia sa, de familia restrânsă. Așa că e posibil să primești vreun ajutor de la vreo bunică, mamă. Cum este o lectură generală, putem adapta și să vorbim poate de un bunic, un tată, da? Deci adaptați. Dar este cineva care chiar vrea să vă ajute să să traversați această perioadă în care sunteți cam la limită cu bănuții. Regina de monede este regina care în permanență are ceva pus deoparte când e vorba de bani. Are acolo o sumă de bani pusă de care nimeni nu știe, pentru că ce este cel mai important pentru ea este de fapt tocmai bunăstarea propriei familii. Și e conștientă, e foarte calculată și situația materială este una destul de importantă. Avem aici un 4 de spade, dragilor. 4 de spade îmi vorbește de acest blocaj pe care voi îl aveți. Trebuie să vă spun că nu va dura foarte mult timp. Da, este ceva, nu știu, e posibil ca pentru unii dintre voi acest blocaj financiar să fi venit în urma poate a unei probleme de sănătate, unde poate s-au cheltuit foarte mulți bani. Dar vreau să vă spun că e pe cale să se termine. Deci nu va mai dura mult acest blocaj. Da? Bun. Haideți să mergem mai departe și să vedem pe partea asta a dragostei ce vine pentru cei care sunteți într-o pereche și avem un cavaler de bâte. Și dacă perechea voastră are legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, și avem, și se repetă încă o dată, aici avem zodia Taur sau zodii de pământ. De foarte multe ori apar zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Haideți să vedem, dragilor, care sunteți într-o pereche. Aș spune că pentru unii dintre voi, dacă ați avut ceva probleme, e nevoie de un compromis din partea amândorura. Adică asta ce înseamnă? Fiecare trebuie să lase de la el câte un pic ca lucrurile să funcționeze. Da, trebuie să lase fiecare câte un pic. Apare o schimbare posibil foarte importantă în viața voastră. Pentru unii poate veni venirea pe lumea unui copil sau aflarea de vreo sarcină care într-un fel sau altul parcă vine cu, știi cum e, vestea bună la momentul oportun. Cam ceva de genul. Totuși mă intrigă acest 7 de spade. Acest 7 de spade care vorbește foarte mult de încredere. Ceva nu s-a spus, dragilor. Cei care sunteți într-o relație. Există lucruri care nu s-au spus. Și nu s-au spus nu pentru că neapărat nu s-a putut. Cred că nu s-a vrut. Unul dintre voi efectiv nu vrea să vadă adevărul goluț. Nu vrea să recunoască un aspect important, un adevăr important din relația voastră. Și se ascunde așa în spatele unei perdele, pentru că efectiv e posibil să aibă o teamă. Teama poate de a avea încredere în voi sau invers. Voi puteți să adaptați, da? Aici există într-adevăr o teamă.
o teamă de a recunoaște poate un adevăr, o teamă de a mai avea încredere, poate unul în celălalt. Doiul de spade îmi vorbește foarte mult de găsirea unui echilibru în pereche și în felul ăsta să vă rezolvați problemele interne. Nu știu, poate sunt responsabilități sau poate pur și simplu unul dintre voi vă e teamă de consecințele care ar putea veni în urma aflării acestei poate lipsă de încredere sau acestui lucru care este încă nu s-a spus. Da? Trebuie să vă dau un avertisment pe care mi-l dă această carte. Că posibil să nu mai trebuiască să așteptați, adică așteptarea nu știu cât va rezolva situația. Da, nu este neapărat o soluție să aștepți, las că aștept că prind eu momentul ăla oportun. Da, nu știu dacă e chiar o soluție, așteptarea. Avem un nou de spade pentru cei care sunteți singuri. Dragilor, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Și avem luna, supărați. Dragilor, cei care sunteți singuri, sunteți foarte stresați. Sunteți foarte... Nu cred. Nu știu, dragilor, dacă aveți vreo conexiune cu semnul vărsătorului, dar tot apare aici. Avem semne de pământ, aur, fecioară, capricorn și semne de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Dar aș zice că cam predomină. Ce se întâmplă cu voi? De ce? Pentru că aveți un 9 de spade, începeți lectura cu un 9 de spade care îmi vorbește foarte mult la fel de încredere. E ceva ascuns, e ceva ce tu intuiești. Nu știu, poate unii dintre voi ați cunoscut pe cineva nou și acum, să fim serioși, dacă e nou, automat parcă nu poți nici să ai încredere, nu așa din prima. Totuși e ceva aici care vă macină. E ceva care vă macină. De ce? Pentru că șasele de spade îmi vorbește foarte mult de a pleca și a lăsa ceva în urmă. Unii dintre voi e posibil, nu știu, încă ori să fi trecut printr-o relație foarte recent, iar lucrul ăsta încă să vă marcheze și abia așteptați, nu știu, să plecați într-o călătorie sau pur și simplu să lăsați în urmă toată această situație. Sau ce ar mai putea să fie? Ar mai putea să fie un pic de indecizie. Încă nu ești hotărâtă dacă să lași, să schimbi locul, să schimbi norocul, ceva de genul ăsta, să lași în urmă ori o anumită locație, ori să-ți iei gândul de la o anumită persoană și să te îndrepți către alte zări. Din câte văd eu aici, hotărârea cumva ați cam luat-o așa de, zic eu, 90%, pentru că șasele de spade despre asta ne vorbește. Ne vorbește de a lăsa tot în urmă, că e rutină, că e un loc, că e poate o metodă de căutare pe care tu ai avut-o până în prezent, cumva le vei lăsa în urmă și vei căuta către alte zări. Și cel puțin din ce văd și ce mi-arată mie cărțile, cred că e cea mai bună decizie să ieși din toată această stare de stres și stare de incertitudine și de necunoscut. Care este spiritul animal din punct de vedere șamanic pentru voi, dragilor, care vă însoțește în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură? Și avem coiotul, care ne vorbește de aflarea unui adevăr. Exact ce stăteam de vorba aici. Nu lua lucrurile prea în serios. Fă-ți timp să te și joci. Marea înțelepciune vine prin intermediul râsului. Poate chiar din propriile tale prostii care le faci, da? Privește în afară și prinde acele trucuri ale vieții și învață din ele. Este un mesaj exprimat frumos, poetic, care de fapt ce vrea să spună? Chiar dacă afli un adevăr,
Viața este cu de toate. Nu putem avea o viață în care să iubim, o viață în care să facem bani, o viață în care să ne afirmăm din punct de vedere profesional, dar viața trebuie să facem câte un pic din toate. Iar de multe ori experiențele prin care trecem de fapt ne modelează ca și caractere. Acum, chiar dacă vei afla acest adevăr, filtrează-l și tind să cred că nu este un adevăr, nu știu, extraordinar de dur, nu știu de ce, am senzația asta. Da? Este probabil ceva cât de cât serios, dar nu ceva care să zici, domne, am senzația că efectiv vei afla ceva care efectiv te va face să zâmbești așa în colțul gurii. Și numai atât. Asta e senzația care mie intuiția mea spune în acest moment. Bucurați-vă de viață. Nu vă închideți în energii negative, pentru că energiile negative pe care voi le țineți în interiorul vostru, în mintea voastră, în sufletul vostru, nu vor face altceva decât să atragă și mai multă energie negativă. Haideți să vedem fazele lunare cu ce vin. Vin cu primul pătrar de lună în Taur și spune în felul următor: dă-i drumul. Încearcă să nu mai... cum să spun, să nu este neapărat necesar să deții controlul la tot și la toate. Da? Lasă lucrurile să curgă de la sine și se întâmplă de multe ori să apară situații în viața noastră în care noi să vrem să ne încăpățânăm așa foarte înverșunat, doamne, trebuie să iasă ca mine, că nu are cum, trebuie să iasă ca mine. Dar de fapt nu asta este soluția. Eu vă spun din proprie experiență, de câte ori încerc și încerc nu cu o variantă, am un talent extraordinar să încerc 50.000 de variante și îmi dă același rezultat, la un moment dat mă resemnez și zic gata, nu mai am încercat tot ce a fost și ce a ținut de mine, mă opresc. Vreau să vă spun că de multe ori acel lucru pe care eu vreau să-l obțin azi, l-am obținut mult și foarte ușor, poate peste un an sau 2. Și a venit așa, mi l-a pus cineva pe tavă. De asta vă spun, viața este un drum cu de toate. Așa că bucurați-vă când trebuie să vă bucurați și cumva e un îndemn de a nu lua lucrurile totuși prea în serios. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Vă mulțumesc tare mult pentru atenție. Nu uitați, abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum, dacă ați rezonat, dacă vă plac lecturile mele și vreți să mă urmăriți. Nu uitați de asemenea să apăsați acolo pe clopoțel ca să vă vină notificări atunci când eu public lecturi noi. Și de asemenea, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, aș aprecia un like de la voi, aș aprecia poate un comentariu. Lucrurile astea sunt importante pentru evoluția acestui canal și pentru acest proiect la care eu muncesc cu mare drag pentru voi. Așa că, până data viitoare, când ne vom revedea, o următoare perioadă plină de bucurii, plină de înțelepciune și de multă energie pozitivă. Așa că, dragilor, până la lectura următoare, să fiți iubiți!